îi plac gogoșile să ridice mâna sus și să rămână alături de mine, pentru că astăzi facem o rețetă de gogoși super rapide. Un fel de gogoșele plutitoare sau rățuște, cum le zicea mama mea când eram eu mică. Cert este că nu au nevoie de prea mult timp, nu au nevoie de dospire și au nevoie de super puține ingrediente, mai exact un ou, niște iaurt grecesc, făină, praf de copt, puțin zahăr pudră, sare și o să le facem la final și un sos de caramel sărat, pentru care avem nevoie de zahăr, smântână pentru frișcă și unt. Dar nu vă mai povestesc prea multe, hai să trecem la treabă. Începem prin a bate oul cu jumătate din cantitatea de zahăr. By the way, ca de obicei, cantitățile și ingredientele sunt trecute în descriere. Adăugăm și jumătate din cantitatea de zahăr pe care o avem și un praf de sare. Și mixăm până când compoziția se deschide la culoare și își mărește volumul. Acum adăugăm și restul de zahăr, care avea și un pic de spărțișoară, de asta e partea a doua, și iaurtul grecesc. Și puțină esență de vanilie. Omogenizăm. Și acum amestecăm făina cu praful de copt. Le amestecăm foarte bine. Le amestecăm bine. Și adăugăm peste compoziția noastră cu ou. Iar acum încorporăm totul astfel încât să nu avem cocoloașe. Aluatul este pregătit, am pus și uleiul la încins și între timp o să ne ocupăm de sosul de caramel. Și pentru asta o să punem într-o cratiță zahărul pe care urmează să îl caramelizăm. Acum că zahărul s-a caramelizat, o să turnăm peste smântâna pentru frișcă și să nu vă speriați, pentru că o să aibă loc o reacție chimică, cam așa. Este posibil ca zahărul să se și cristalizeze în acest moment, dar nu vă faceți teamă, îl puneți înapoi pe foc, la foc mic și o să se topească. În cazul nostru nu s-a cristalizat absolut deloc zahărul, deci putem să luăm de pe foc și să adăugăm untul. Și amestecăm până când se omogenizează. Cam asta este consistența pe care ne dorim să o aibă caramelul nostru, dar pentru că noi vrem să avem un caramel sărat, punem evident sare sau fulgi de sare. Dacă aveți fulgi de sare, sunt perfecți, minunați, chiar aș zice. Aici, la pasul ăsta, puteți să adăugați câtă sare vă place, puteți să gustați din când în când, dar mare atenție pentru că este foarte fierbinte în acest punct. Sosul este gata, așa că îl dăm deoparte și între timp cred că s-a încins și uleiul nostru, dar ca să fim siguri facem un test. Adică luăm o cantitate foarte mică de aluat și punem în ulei să vedem dacă se ridică la suprafață. Și se ridică, deci este încins. Și acum o să porționăm gogoșile cu ajutorul unei linguri. Puteți să mai faceți chestia asta cu ajutorul unui coș, dacă aveți pe acasă, și doar tăiați practic aluatul în timp ce turnați în ulei, sau cu ajutorul unei cupe de înghețată. O să vedeți că treaba merge foarte repede cu lingura. Și partea faină este că gogoșelele nu trebuie întoarse, pentru că se întorc singure. Gogoșile noastre sunt gata și acum urmează pasul final, mai exact, sosul de caramel sărat, cu care o să le îmbrac așa, Doamne Dumnezeule. Deci voi nu vreți să știți ce este aici. Nici măcar eu nu vreau să mai imaginez, pentru că mie că o să mănânc toată farfuria asta singură. Da. Hai să gustăm, hai să gustăm, hai să gustăm. Stai că am gustat cam tare, da. E exact să mă aude. Doamne Dumnezeule mare, nu, deci nu. Cineva să le ia din fața mea, vă rog frumos, acum. Sunt prea bune! Doamne, sosul ăsta mi-aș face baie în el, așa, ce mai bun sos tot. Și cu gogoși, stați să vă arăt cât de pufoase sunt.
Uitați-vă aici pufoșenia pământului! Și dacă v-a plăcut și vouă rețeta asta la fel de tare cum îmi place mie, e normal că îmi place chiar mea, glumă, să nu uitați să dați subscribe, pentru că mai urmează multe, dar multe astfel de rețete. Yum!